În plină criză economică și energetică, aș vrea să mă adresez tuturor oamenilor de afaceri din România și oamenilor care au bani să mă ajute financiar, adică cu materiale. Nu am nevoie de bani, cu materiale pentru a face un motor. Am conceput și realizat un motor care la 100 de kilometri nu consumă nimic. Cuplat cu un generator, produce curent electric pentru o casă, fără să consume nimic. Cei ce vor să mă ajute cu materiale, nu cu bani, deci dânsi să cumpere materialele pe care eu le desenez și în finalul le montez. Facem motorul, brevetăm 50-50 cu persoana care m-a finanțat și după aia vedem despre ce este vorba. E un motor care va revoluționa lumea. Amănunte în particular persoanei care vrea să mă ajute. Vă mulțumesc!